Mergem acum alături de proiectele pe care noi le considerăm importante, ce pot da o șansă repornirii, resetării atât a economiei cât și a societății românești. Pornim cu rețeaua de solidaritate, rețea coordonată de Gabriela Mirescu. Sărut mâna, seară bună! Bună seara, Gabriel, bine te-am găsit! Sunteți după o nouă ședință care s-a desfășurat luni seară. Cam care sunt concluziile săptămâna asta? Da, sunt niște modificări la ședințele noastre săptămânale din fiecare luni seară de la ora 19, ora Europei Centrale și 20, ora României. De săptămâna asta suntem live pe Facebook la rețeaua de solidaritate, ne puteți urmări, pentru că aceste ședințe au loc de peste 6 săptămâni, cred că a fost a 7-a săptămână, au loc în cerc restrâns, unde se întâlnesc 50-30 de medici din străinătate cu medici din țară, într-o teleconferință. De data asta ne-am gândit să ieșim live pe Facebook, tocmai pentru a fluidiza circulația informației, pentru că, așa cum am vorbit cu tine, ne îndreptăm spre Republica Moldova, spre Ucraina, spre Bulgaria și spre Serbia, în zonele cu vorbitori de limbă română, în special spre medicii vorbitori de limbă română. Da, și eu mi-am făcut lecțiile și primele 2 contacte sunt deja stabilite. O să auzi acum imediat niște înregistrări cu ei, pentru că fiind medici erau în ture în această perioadă, nu am avut altă soluție decât înregistrarea, dar deja de săptămâna viitoare sunt convins că vor fi alături de voi, de medicii din întreaga lume, medicii români și medici din Ucraina și medici din Bulgaria. Îl salutăm în această ordine de idei acum pe domnul Aurel Roșca. Domnia sa este președintele Societății Medicilor Români din Cernăuți. Vă salutăm! Seară bună! Bună seara, da, bună seara, domnule! Credeți că ați fi dispuși, v-ar interesa o astfel de colaborare? O ședință o dată pe săptămână, are loc lunea, o ședință în care puteți auzi puncte de vedere, puteți rosti probleme, întrebări. Cum vedeți lucrurile? Da, domnule, vedem foarte pozitiv. Mulțumim de contactarea care ne-ați făcut-o. Suntem foarte bucuroși că în afara granițelor noastre, a țării Ucraina și a țării România, sunt medici români pretutindeni. Și noi, ca Societatea Medicală Isidor Bodea din Cernăuți, suntem foarte bucuroși de așa o colaborare care ne-ați propus-o dumneavoastră. Care este situația în zona Cernăuți? Regiunea Cernăuți este cea mai afectată din Ucraina. Situația e destul de complicată, nu e situația cea mai plăcută, dar totuși stăruim să o învingem, spunem așa. Din ce mi-ați spus dumneavoastră, înțeleg că există șansa ca prin intermediul acestei societăți de medici români, informațiile rețelei de solidaritate să ajungă chiar la nivelul Spitalului Județean din Cernăuți. Da, așa este. Directorul Spitalului Județean din Cernăuți este domnul Serghei, care este doctor român, cunoaște bine limba română și tatălui este de aici, din sat român, din Bucovina. Ar fi extraordinar ca domnul director, dumneavoastră, să participați, poate chiar începând de lunea care vine, la aceste ședințe. Da, eu cred că noi putem lua parte la așa o convorbire lunea viitoare împreună cu șeful de spital din Cernăuți, de la Spitalul Județean. Suntem de acord și solidari cu dumneavoastră. Cu Ucraina pare să iasă bine. Haideți să mergem acum pentru câteva clipe în Bulgaria. Seară bună, domnule doctor Ivo Gheorghev. Bună seara! Sunteți medic, sunteți și liderul comunității românești, nu numai din zona Vidinului, ci din Bulgaria. Aș vrea să vă întreb dacă sunteți de acord să intrați alături de niște sute de medici români din toată lumea în ceea ce se numește rețeaua de solidaritate, o structură care pune la dispoziția medicilor de limbă română informații de ultimă oră în lupta cu COVID-ul, pentru ca dumneavoastră, medicii de origine română, să fiți mai puternici. Să știți, când mi-ați spus, am rămas plăcut surprins și nu numai atâta, m-am cam gândit mult la această idee. Din prima vreau să spun că este o idee superbă. Nimeni până acum n-a încercat să organizează medici într-un forum prin care să schimbe experiență, pentru că vedem că în zilele de astăzi apar boli noi, boli nou create, subliniez. Noi trebuie să facem față și dacă nu suntem uniți ca într-un război adevărat, dacă noi medicii nu știm unul de altul și nu avem
unde să schimbăm aceste idei care le avem, care sunt idei nou apărute în lume, noi nu o să putem face față, pentru că se presupune că asta nu este ultimul virus care va apare, ci aici noi suntem obligați să revenim la această idee care dumneavoastră mi-ați propus-o astăzi. Chiar dacă n-am început încă această colaborare, eu sunt convins că această colaborare va duce la niște rezultate foarte mari, pentru că nu există, iar spun, nu există un forum în lume a medicilor care să se întrunească și să spune fiecare experiența, să spune ideile care le are, și iată că noi românii până în sfârșit suntem tot primii în acest pas, fapt pentru care mulțumim. În afară de dumneavoastră sunt mai mulți medici de origine română în Bulgaria? Cum e acolo? Păi vreau să vă spun că în Vidin un 60-70%, să nu zic mai mult, dar în special la noi la Salvare, la Smurt, cum este în România, o mare parte din medici a terminat în România și sunt de origine română. Chit că unii recunosc, alții nu recunosc, dar totuși atunci când este vorba de medicină și este vorba de românitate, eu sunt convins că toată lumea va sclipi în inima lui scânteia de român și de medic, ca să putem să punem baza unor noi colaborări. Și aici aș vrea să întreb eu, mi-am elucidat ideea până în sfârșit, alți medici din Bulgaria pot intra în acest forum? Români. Nu că pot intra, sunt chiar invitați, sunt convins că Gabriela Mirescu va fi extrem de încântată cu cât veți fi mai mulți. Da, pentru că aici la Vidin sunt medici foarte buni care au terminat în România și sunt români de origine, știu limba foarte bine, știu terminologie medicală bine. Eu zic că ar fi binevenit la fel ca toți medicii din lume, pentru că avem medici care sunt la un nivel foarte înalt ca pregătire și ca specializare, așa că eu zic că ar fi minunat dacă am reușit să capturăm cât mai multe minți să intre în acest forum și să poată să gândească ca o singură persoană cu mai multe idei. Aici minoritatea o să fie pe primul loc atunci când medicii români va ieși cu un protocol, cu o propunere față de guvern care am făcut noi aici în acest forum, și atunci probabil noi ca români vom ieși câțiva pași înainte celalți care nu a agreat ideea de românitate. Ar fi extraordinar să se întâmple așa, atât la dumneavoastră cât și în Republica Moldova. Și acolo sunt probleme. Da, în Republica Moldova, în Bulgaria, sunt niște idei comuniste vechi care, din păcate, țin încă la cârma statului anumite persoane, dar eu zic că cu timpul o să fie foarte bine, o să treacă toate. Consider că noi ne-am făcut treaba, legătura este deja creată, de săptămâna viitoare intrați în discuții. Sigur că da, și aici eu vreau să fac o mică propunere, pentru că de prima dată medicina și medicul care a lucrat în România, care de fapt este francez, este vorba despre Carlo Davila, care era medic aici la Smărdan, era șeful medicilor care trăta armata română în timpul de războiul română-ruso-turc de 77-78. În aceste zone medicale se trătau nu numai românii, se trătau toată lumea, inclusiv și inamicul turc era tratat. Și eu aș ieși cu o mică propunere, pentru că a avut mintea clară și sufletul de a lucra pentru toată lumea, să punem numele acestui forum chiar Carlo Davila. Cam asta a fost, Gabriela, ce a ieșit săptămâna asta. Recunosc, pentru mine au fost absolut emoționante aceste discuții. Da, domnul, ca de săptămâna viitoare, de luni, să fie și cu sport totul. Asta este o veste foarte bună. Îți mulțumesc totuși, dar nu-ți mulțumesc așa simplu, ci chiar te anunț. Bine ai venit în rețea. Ești un adevărat membru al rețelei de acum înainte, nu doar un simpatizant al proiectului, pentru că deja lucrezi foarte bine. Mulțumesc, spun Doamne ajută, spor la treabă și bună întâlnire săptămâna viitoare.